mijloc vine. Vine în mijloc din tăiere. Am găsit la pizza azule de acolo. Pentru ce? Lectale. Eu de doi. În Dark te-am bagă-ne, bă. Dark te-am bagă-ne numai decât. Și dacă nu câștigăm? Eu am mai găsit ieri un skin cu capes. Owner. Scrii owner și ți apare un skin care... Ok. Am început. Opa. Hai că eu să las. Eu să las acolo. Opa. Eu am o staghe de asta, de le. Ce-ai făcut? Ce muriși, bă, nebunule, ce-ai făcut? Iar am ușa să pierdut. E vina ta. Uite pe aia doi, uite. Ești viu? Uite pe melodii ce e doi. Uite pe melodii, uite la melodii ce e. Fur insulele, mă duc și eu pe o insulă. Hai că eu sunt pe insula de lângă noi, care opa. Stai că găsesc un chest plate de iron. Găsiți. Dar nu știu, mă tic stânga. Nu, uite, stai. În dreapta. Nu știu, unde fugi. Ce, mă spăriași, bă, mai ce ciciurule. Îți trebuie pantaloni de diamond, vine aici jos că sunt pantaloni de diamond. Nene, boss. Nu fi por. Las că trebuie, dar dacă vrei. Hai, vine, unde fugi? Dacă găsești o saghe și nemai binișoare, încetează și miza. Ăsta e eu. Uite. Fă o saghe de care n-a fi. E iron. Hai, făcut și. Eu azi știu bun la PvP. Făcut? Mersi, bă. Hai. Știu. Haide. Vine, haide mă în mijloc sau ceva. Haide. Am rămas 5. Uite, de parcă nu-i văd pe nimeni pe aici. Du-te. Apoi eu sunt deasupra taberele. Hai, Maria, du-te. Du-te. Hai, poți să sai, da. Ce știu.
Îl văzuși pe unul? E pe insula lui, ca? Găsiși saghe cu Sharness 1, dar nu-i bună. Nu-i mai bună decât asta. Avuși. Da, băi! Na! Uite urma ta, bă, nebunule, ce faci? Eu am saghe de diamond, bă. Vai, nu, n-a bușat. Asta n-a bușat. Vine în mijloc unul aici. Îl bat, bă, n-a ce. Nu, fugi, că dă cu săgeți în tine, bă, poule. Eu picat jos, bă. M-a picat jos. Am vrut să sară și a picat jos, bă. Șernu. Bă, nu le-am făcut nimic, nici nu i-am atins. E sigur i-am picat jos. Bă, ce oameni. Numai mie nu o aprinde, că... Mă rog, că fie skin-ul și față. 7, 6, 5, 4. Câți? Eu am armură pe care eu mă duc pe... Ia ca... Mă duc pe ăsta de lângă noi. A, ești doi, vină cu așa să mă ajut și tu. O, el e full iron. Vreau să-l sar pe el, vreau să-l sar. Îi dăduși poison la unul. Vină în urma ta, bă, uite tu. Lasă-mă, dă-te pe la o parte, nu ce făcuși, bă. Ui, bossul. Ia, unul a luat foc. Și eu. Rup sără. Ce-ți trebuie? N-ați buți, n-ați. N-ați buți. Bătoși. Să te duci bătoși. Vine în partea asta, să sărim pe ăsta. Ăsta care l-a rupt al băi și care a picat și... Nu, n-am așa ceva, n-am. Acolo, aici sus în chest nu e nici un lapis lazuli. Vine să rupem pe ăsta de lângă noi care are sabii. Eu am și cumpăr kitul ăla legendar, cum se numește, cu sabie de asta. Mi logo. Și v-ați oprit toți, bă. Uite, nebun, uite. Văzuși. Văzui?